Bine ați venit lume într-un nou episod din Shadow Fight 2. Ei bine, am jucat puțin off camera și am reușit să-mi iau sabia de temut. Și astăzi vom încerca să-l eliminăm pe Gast, definitiv. Deci avem sabia exantată, exantul ăsta de măr și e foarte bună, deci incredibilă. Sabia asta e absolut incredibilă. Și da, haideți să îi dăm drum. What? Eu le-am pe ambele. Da, chiar. Nu dacă le-am pe ambele. Haideți să-i dăm drumul. La Gast, momentan e imposibil să-l batem, dar o să jucăm prima oară la duel, pentru că nu am putut arăta în episodul, în primul episod. Și haideți să jucăm în duel, lume. Ne vom duela și ne va da o altă armă sau armură, nu știu sigur, dar hai să vedem ce ne va da. Să sperăm că vom câștiga. Mi-a dat pe astea. Nu sunt prea bune, dar le-am dat deja. Haideți să-l batem pe ăsta. O să joc și cu sabia, bineînțeles, că nu am ca oriunde am jucat cu sabia, dar în episodul de azi principiul nostru este să îl distrugem pe Gast. Mamă, ne face ăsta praf! Ne face praf! Am dat tira brutal el deja, eu nu l-am nimic. Abia că iau damage. Am stat ca la egal. Am avantaj. Perfect. Am mare avantaj. Bine, avantajul meu e că el n-are arme, dar are exant pe pumn. Mort! Mai trebuie să mai batem încă o rundă. Dar bine măcar că l-am omorât în prima. Haideți să îl batem și pe ăsta. Runda a doua este, că jucăm. Și stați puțin lume că trebuie să rezolv o mică problemă. Mi-a fost o mică problemă la joc, dar... Haide. Ce damage mi-a dat. Oh my god. Hai că am luat mult damage la faza asta, avem avantaj. Ni s-a activat augmentation-ul. Uitați ce mișcă avem. Au, mi-a stat fața. Mamă, Stars Plus, nu știu. Deci ajutor s-a mișcat. Așa, și l-am bătut, ne-a dat câțiva bani, am bătut fără să ne bată el nici măcar o rundă. Asta e bine. Acum, bineînțeles, că trebuie să așteptăm o oră, 4 ore până vom putea juca iar acolo, dar... Așa, haideți să ne upgradăm armele. Zic să ne luăm și la sabie să arătăm. Așa. O mică pauză, lume, până ce se va upgrada armele. Nu vreau să pierdem nimic degeaba. Stai. Voi arăta mișcările cu sabia. Și apoi vă trebuie. Dacă tot trebuie să ne upgradăm armele, că nu putem juca aici. Și uitați sabia. Sabia de antrenament. Sabia noastră de antrenament, katana. Bineînțeles că o să putem să jucăm și pe ea. Așa există mișcări. Asta e cea mai bună mișcare care o are sabia. Să și cu piciorul, facem antrenament de încălzire. Uitați, ținem în sus. Și dăm. Zoom, mamă! Deci, e o mișcare foarte bună. Și jos.
Dăm jos. Ok. Acum vom pune mică pauză. Da, vom pune mică pauză. Și voi porni după ce s-a ajutat toată lumea. Pe mine nu e gata, s-au gradat. N-a durat mult. Și haide, da, deci tot la imposibil jucăm aici. Da, nu cred că în episodul de azi vom bate pe Gast. Dar haideți să jucăm în turnament. Să-l batem pe următorul tip. Oh my god, Madman. Deci ne batem cu Madman. Madman. Nu știu sigur. Haide, uitați cum jucăm cu sabia noastră excelent de puternică. Asta este Madman. Oh! M-a spart! L-am omorât! Dar sigur vedeți cât de puternică poate fi sabia asta. Ați văzut din ce damage am putut lua, dar și armele lui sunt puternice. Stau două arme, dar sunt decentate și ale lui. Pentru că și armele lui și-a putut și ele. Au! Bine cum am apărat la cruzare. Mă bate runda asta, n-am ce să-i fac. M-a spart. Nu prea pricep eu prea bine, mama, abia am dat și un damage. Are abilitation. M-a scăpat. Dacă bate runda asta, ar fi mult prea bine, dar n-am ce șansă. Oh! Numai un damage acum a dat. Ba, mi-am zburat armele. I-am zburat armele. Easy. Perfect. Au. Ultra damage. L-am prins în combo. Mort. Așa. Am câștigat. Nu știu de trece timpul, deja am ajuns la 7 minute. 8 chiar. 8 minute, mă. Hai să ne upgradăm casca, dar că nu vă mai pune pauza video. Clip voi juca în timp ce se upgradează casca. Da. Să continuăm. Încă o rundă voi mai face în turnament. Pentru că survival grozav. Știți că trebuie doar să filmez 5 minute. Nu știu în firea mea să filmez prea multe minute, dar joc la hard, asta e greu. Mamă! Na, mamă ce am zis. Mamă, are avantaj. O să-mi bate pe tipul ăsta. Ce damage! Mor! Să mor. Da, nu am șanse. Am făcut de acea update-are pe armă. Deși cu... Ai bătele alea. Ai, mă, m-a rupt. Mi-a intrat și mi-a luat sfârșitul la ninja. Îi sparge mine, nu. Da, sunt mort. Dar... Nu contează. Mai avem încă o rundă. E ultima rundă care trebuie să batem. Bine, 2 trebuie să câștigăm.
E mi-a bătut una, nu să mă câștigăm, și dacă mi-a bătut, dar oh my god, mă bate. Da. N-am ce să fac. Prea bune ceampul. Nu! Nu! S-a putea și casca noastră între timp. Ne-am mai dat încă un update acasă ca să fie mai puternică. Și nu vom mai juca un match, dar bani. Vom juca versus Ghost. Am jucat asta, trebuia să facem noi acest episod. Ca să-l batem. Și trebuie să-l batem pe Ghost neapărat, are aceeași armă ca noi. Și s-ar putea să ne bată praf, că știu mai imposibil, dar sperăm să știgăm. N-am nici asta de fapt. Oh my god! De viață mai luat! Nu! Nici măcar mi-a luat damage! Nici măcar n-am atins-o! E posibil să câștigăm, dar... Da, mamă, ce damage mi-a luat la spate! Am dat una din cele mai puternice și alături ale mele, cum m-am pierdut? Ne-a bătut Ghost. Mai jucăm o dată. Trebuie să ne luăm revanșa. Obligatoriu. Așa. Trebuie să dăm cum putem. Ia, Ghost. În sfârșit am luat și un damage lui Ghost. Foarte puțin, dacă... Mamă! M-a spart! M-a rupt! Mai la doar 3 lovituri și m-a rupt! M-a rupt! În 4 lovituri m-a făcut praf asta. Tot noi încercăm să-l batem, pentru asta e un episod. Ne-a rupt! Mi-a făcut praf! Mi-a făcut praf, rău! Bine, lume, ăsta a fost episodul de astăzi. Am pierdut enorm de rău versus Ghost. Sper că v-a plăcut și nu uitați să dați like. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!